Salut! Ce facem noi acum, Paula? Multe! Ce culoare au floricelele? Mov! Ca și geaca ta, așa-i? Da, hai să adunăm floricele. Multe, multe. Au căzut. Da. Ce? E o frunză, nu se întâmplă nimica. Acolo vrei să aduni? Bine, acolo mergem și adunăm. Sunt frumoase floricelele? Da, ducem la noi acasă. Bine. Deci, ăsta e casa noastră. Da. Ăsta e casa noastră. Uite, Paula, o aduna și mami pentru tine. Poftim! 2, 3. 3. Wow! Încă 2. Da, uite, Paula. Paula, ce e acolo? Ce e acolo? Nu, acolo mai... Hai să mergem. Haide. Nu te mușcă. Hai, dă mânuța să te ajute mami să treci. Da. Așa. Nu e vaca. Hai. Hai mai aproape să vedem ce e. Nu e porcul. Hai mai aproape. Hai mai aproape să vedem ce e acolo. Mănâncă iarbă. Și ce-i? Oaia. Oveja. Oveja sunt. Așa face oaia. Hai să vedem mai aproape. Wow, uite. Mănâncă și floricele, dar nu-i dăm să le mănânce. Floricelele le ducem acasă. Floricelele le ducem acasă. La noi? Da. Da? Da. Acolo. Da. Atât, destul. Nu ne apropiem mai mult, da? Nu, că nu-i voie să punem mâna pe gard. Sunt frumoase? Da, au clopoțel și face ding, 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 ding. Hai, înapoi, la floricele. Mai. Da, da, alea sunt a lui. Da. Mai adunăm floricele? Sau sunt destule? Mai adunăm? Da. Aia
Acolo sunt multe. Da. Nu? Nu. Papagal verde. Topogan verde! Vrei să nu cazi, da? Încetut. Nu cred. Mergem înapoi la tati. Mergem înapoi la tati. Hai să le spunem la revedere la copii. Avem destule flori. Mai adunăm? Da. Bine. Hai să-i vorbim de ele. Uite, acolo sunt. Da și acolo. Și acolo. Acolo nu e pădure. Nu e pădure, aici este câmp. Cupul nu vine la câmp. Nu vine lupul aici. Cine va să Mașina. nu fie că... Nu vine aici mașina. Mașina merge numai pe drum. Mașina nu e pe apă. Nu, Mai pe numai pe drum, da. tep. Da. Adună. Și acolo. Care destule. Sunt destule? Da. Spune-le la revedere la copii. Repede.